ce, bă? Accelerează un pic și lucră mai repede cu el să se vadă. Hai să fac cu gropă undeva aici. Nu face gropuri, lasă-le. Îndreaptă un pic. Aici, în zona asta. Hai să apă mai bine canalul ăsta mai afund. Că îmi trebuie să bag mașinile. Caterpillar, nu e orice. Bă, că am scos o rădăcină. Bravo.